Salutare tuturor! De mult n-am făcut un vlog cu curățenia, pentru că eu n-am făcut-o de foarte mult timp. Așa cum s-au dus oaspeții, m-am mai odihnit câteva zile, am mai făcut treburi care am avut în afara casei și acum trebuie să mă apuc de casă. Sărbătorile s-au dus, dar la noi încă au rămas decorațiunile de iarnă. Avem multe lucruri de pus la loc, am multe de astea, cearșafuri de spălat, de pus în depozit, pentru că am scos foarte multe plapumi, pierni și toate trebuie să le spăl și să le pun ori aici în pat la Ariana, cum am depozit, ori sus, strâng bradul, să fac curat. Astăzi trebuie Ariana să meargă la grădiniță, dar noaptea cam am văzut că a avut o puțină febră și a spus că o doare și burta un pic, așa că am lăsat-o acasă, dar situația e bună, arată foarte bine, are dispoziție, nu-i de asta, așa știți, când au copiii febră, să așa mai moi, nu prea au dispoziție, dar ei este power. Așa că dacă o să o țină tot așa și noaptea nu o să aibă febră, o să o duc mâine la grădiniță. Cred că e vreo viroză. Am mai pățit asta și cu Alex în timpul sărbătorilor. Tot l-o ținut vreo 2 zile, dar măcar îl durea gâtul. Dar aici Ariana doar burta o doare. O să văd dacă am niște probiotici prin trusa medicală, o să-i dau un pic să-i treacă durerile. Dar eu la treabă. Mama astăzi o să gătească. I-am spus să facă un pilaf. Deci așa cu morcov, cu ceapă, cu cărniță și avem și murături și deci eu, responsabilitatea mea de astăzi să fac tot, poate reușesc să fac curat. Primul lucru pe care îl încep e baia noastră mică, de aici se începe tot curatul, baia, odaia noastră, apoi salonul, birou, baia cea mare și deja odăile copiilor. În odăile copiilor mama a lămurit un pic. Doar trebuie să șterg praful și spun roboțelul doar să aspire, așa că eu am spăl toată gresia de jos cu tieu, nu o spun roboțelul că nu o să fac față. Multe ori m-ați întrebat ce folosesc. Folosesc acesta pentru calcar, adică pentru toate robinetele, dar nu-l folosesc foarte des, că el cam strică asta, inoxul ăsta, cam roade, așa că îl folosesc rar când e foarte murdar. Deci azi îl folosesc. Folosesc aceasta pentru chiuvete, cifu, deja degeam și șervețele umide. Am cumpărat acum, nu țin minte, mai tincă de la Kaufland, dar am cumpărat și din România, de la Lidl. Tot cu lămâie, mie îmi plac, ele sunt foarte comode, mai ales la curățenia de zi de zi, anume a băilor. Deci, WC-ul și lavoarul mereu îl împrospătesc cam peste o zi cu acest șervețel. Și aceasta îmi place foarte mult că nu lasă urme. E acum mai prăfuit, e murdar, am și eu am să o spăl bine. Ea e scumpușoară, dar îmi ține foarte mult. Mai am una albastră, nu lasă urme, deci de apă, e foarte bun. Aici am multe lucruri care am fost în România și mi-am luat cosmetică și le-am lăsat așa, așa că o să le repartizez la locurile lor și voi face o curățenie așa bunișoară. Și deja o să merg în odaia noastră, azi schimb toate lingeriile de pat, pun toate hainele cam și de călcat, dar astăzi nu reușesc. O să le pun doar cele care nu trebuie călcate, o să le pun la loc. Și cele călcate le pun aici, am aici un scaunel special, unde le clădesc. M-am apucat și în odaia noastră, am aici câteva haine de
repartizat. Baia, am lămurit-o curat, am spălat chiar și în spate, pentru că copiii s-au jucat și au dat și jucării acolo în spate, am scos căpacul. De-am spun roboțelul, Rana mi-a spus că e frig și o doare burta, totuși e rău e. Am zis că are dispoziție ea astăzi, dar așa, dispoziție, o leacă e bine, o leacă e rău. Am pus-o la televizor la Alex în odaie să privească un desen animat. L-am trimis pe Sergiu la farmacie, că aveam eu ceva probiotice, v-am spus, în farmacia noastră de acasă, dar am zis să meargă să mai iei câte ceva. Mama a pornit pilaful. Nu știu să văd. Și Ariana mi-a cerut cea de mușețel. Coți că nu-i foame deloc. Nu știu ce face. Am măsurat februarie 37 și 1. Salut! Cum te simți? Mama spune. La ce te uiți? Interesant? Da. Da? Te simți mai bine sau nu? Acum știu că o să aduc și o să bei ceva. Bine? Ai băut apșoară? Nu? Să aduc mama ceai, acuși mămica să-l răcească și să pun o leac de miere? Da? Bine. Salut, mama. Tare. Și cărnița-i multă, da? Așa că am scos-o și o să mâncăm puțin așa cu care și cum, care cu pâine. Faci și mama un pilaf de ăsta așa cu legume. Aici am scos varza. Varza deja este, dacă nu mă greșesc, pe canalul meu de rețete. S-o primit și de data asta foarte gustoasă. Eu o să mănânc o bucățică de cărniță cu varză. Salut! Salut! Bine și Sergiu. Eu încă mănânc. Ia că vreau să gust jumărică, cum a spus mama. Și astăzi jumăroaie. Dar gustos, gustos. Da. Și cu varză dai. A, tu cu șapă. Cu șapă e și mai gustos. A luat Sergiu așa pliculeț pentru Ariana. Jumătate dimineață, jumătate seara, da? Da. Așa, pur și simplu. E ca un gel. Noi am mai folosit așa ceva. Că... Care simptomele? Are acum febră, e surdicat o leacă. Surdicat, da? 37 și 1 și e frig. Am pus-o la desen animat, a spus că vrea. Și ceai de mușețel cu miere, nimic altceva nu vrea să mănânce. Foarte strană. Îmi vine, cred că e așa de goală. Ariane i-am dat suplimentul cel alimentar și a vomitat. Deja o să văd pe 2-3 ore, o să-l administrez cu apă, o să-l dizolv. Nu știu, nu-i merge, așa că mi-a mai făcut un pic de lucru. Nu a reușit la baie să meargă și mi-a făcut tot cerșaful acolo la Alex. Acum își pun roboțelul aici doar. Uitați ce se face aici la mine. E jele mare, vreau să scot și astea, să le pun, să le spăl. Mă duc în pot să aduc cutiile pentru decorațiuni și pentru brad. Miuța deja a încercat lingerie curată de pe pat, ca întotdeauna. Și dacă pun aici roboțelul, trebuie să fac și aici, că dacă fac aici și nu fac aici, a pot să fie tot la loc. Am vrut să spun de la lucru. Am dus pe Alex la basket, nu a fost mai mult de vreo 2 luni, așa, cu sărbători. La tenis, oh. Și ia ca. Și faci și el, nu mă strângi bravo. Cum nu mă strângi bravo? Nu mă strângi, nu mă-l pui pung. Dar cine? Ia spune cine. Cine să apiesc pe buton?
Cine? Nici pe butor n-ai zapi. Nu, că de spălat a spăl eu cutieu. Că e jale mare. E jale totală. S-a făcut și în birou. Am văzut. Ai văzut? Da, frumos. Aici era prăpădul, nu v-am arătat cum era. Era aici așa o mojilă de tete. Așa am ușa să ducem tot în pod. Ce este aici, tot ducem în pod. Și pun roboțelul, dar nu cred să reușesc eu azi să termin totul. Cam greu. Miuța așa spală, că s-a obosit. Uși de goală casa. Da, că n-am pus celelalte. Să te ajut? Da. Mâncăm? Da. Arată foarte bine și miroase bine. Salut, Alex. Alex a obosit. Trebuie un piper negru. Piper negru și ardiei prăjiți în făină de porumb. Ca în tinerețe. Ca în tinerețe sau ca în copilărie? Tu copilărie. Ești tânăr, nu? Da. Poftă mare, am uși vin și eu și mama. Mulțumim și ia loc și tu. Da. Bună dimineața. Eu l-am mers. Am făcut ieri 5 km și azi fac 5. Am trecut și am luat și pâine. Și Cristina nu cu mine, ea doarme. E obosit, ieri a făcut curat toată ziua în casă. Și obosit. Și vreau să trec pe la un magazin să iau un telefon mamei. Iar un telefon Xiaomi, vreo 5 ani deja, nu 5 ani, vreo 3 ani. Dar deja a început stângele ecranul. Așa cum degrabă e ziua ei de naștere, 60 de ani. Am vorbit cu sora mea și am zis să punem în jumate să-i luăm un telefon. Să-i luăm un telefon nou. Cred că o să-i placă. Ziua ei, adică în septembrie, mai este mulțușor până atunci, dar telefonul necesită schimbare acum. Așa că o să-i facem mai devreme anul acesta. Cadou. Pare minus un grad și foarte super dimineața. Gimnastică. Scurăț plămânii, simți răceala. Nu plămânii, stomac între. Adaptor. Așa. Și telefonul. O să-i aplicăm și sticla. Sticla e aplicată. Am luat și husă și încărcător. Încărcător, pentru că Apple-ul face economie de-am. Și nu pun încărcătoare. Încărcătoarele astea parcă țin o viață întreagă. Se dau așa pâinea lui mamă. Se deschide. V-ați trezit. Yes, bună dimineața! Eu, mama! Bună dimineața! Și mama? Mama de mult treacă, eu cam uleau. Faci micul dejun? Da, da. Ți-am luat și pâine neagră. Disecară, da? Da, disecară. Mulțumesc! Și restul tot acolo, tot apele. Așa. Și care e de voi? Și cadou. Ui, și cum voi? Eu n-am mai cadou. Eu nu am mai cadou. Și mamă, el și să așa cu tine. Uite, asta e de ziua ta. Știu că e de parte ziua ta, dar telefonul tău de-am strică. Și noi n-am să fim acolo. Și din, asta e din partea noastră și a lui Aliona. Noi în jumate am pus. Da, Aliona. Da. Păi și... Păi și fetul. Nu fetul deloc. S-a luat un telefon bun. Noi am socotit că aici ții și așa, uite, de când telefonul ăsta și cu tot ținut. Dar aici n-as... E că aici telefonul mama. Dar el de-am... El începe așa ecranul să... Da, eram la portă. Da, aici ține și nu... Cum se spune? Dă-mi colai. Cum se spune? Nu se... Mulțumesc! Cum spune Dănculai? Nu spune la mulți ani, dar să fie sănătos! Mulțumesc! Sănătos! Hai, la mulți ani! Încă jumătate de ani, dar la mulți ani! Nu, să poarți sănătos la mulți ani, să-i spune! Hai, deschide-o! Deschide-o! Nu, uți mama! Wow! Primul iPhone de asta, mama! Da, da!
Primul iPhone. Și ținești bateria mult. Da, i-am aplicat sticlă de protecție la magazin, husa este. Nu e mare, mama nu vrea mare. Nu, nu e mare. Nu, că eu l-am măsurat, e fix ca asta. Eu nu vroiam așa, a voastră le văd că așa... A noastră sunt mai groasă. Poți scoți asta, că ea are de sub sticlă de protecție. Poți să-l trăsnești. Asta e sticlă, de-am. Că e fix ca asta, eu așa l-am măsurat, ia, de spunem. E fix. Da, și frumușel. Și frumușel, da. Mulțumesc, tata. La mulțumesc. Mulțumesc. Și Aliona, da? E jumatea lui Aliona. Da, da, da. Mulțumesc și lui Aliona. Cam și să ne... Ne grem, dar mă cu dânsă. A. Da. Nu știu să ne-am să-i spun că am luat. Hai să... Așa s-a înțeles frate. Hello. Ashley. Ashley, look at this. Mulțumesc de cadou. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc. Mama, eu nu iau așa cadou. Poți că eu nu iau așa cadou. Zic, el îmi l-a cumpărat. Mulțumesc. Calorifico. Așa am zis că pe urmă a să-i spunem la mulți ani, amul, de ce numai calorifico? Să facem vlogger. Zici, Serioja. iPhone. Good morning. Good morning, bro. How are you? Good. You? Good. Și nu doar la ora asta. Cristina nu s-o trezit, dacă e jumătate la 11. M-am trezit, am dus copiii la școală. Fac mâncare. Faci mâncare, gospodină. Gata, s-a terminat. S-a terminat călătoriile, vacanța. Da, da. Îmi trebuie să faci mâncare, aici a făcea Cristina cu mama. Da. Și cel mai important, nu l-ai prins, trebuie să-l aprins. Trebuie să-l aprins. Hai ca să mai grăi mama, să ne mama, de pe iPhone, bun? De ce? Da, ți-ai apăsat un pic. Și? Mama, ai și, eu îți spun... Ce mi-e crutaia? Mai greu ai streși o leacă să fii mai greu până... Dar în schimb, pe urmă, da. Și are garanție un an internațional, adică și în Grecia merge garanție, dacă ceva.